Salutare toată lumea, bine v-am găsit la noi episod de Clubul Minerilor. Aici am făcut skin-ul meu, chiar dacă m-am dat pe creativ. Am făcut casa asta, am făcut-o pe survival, că am avut multe lemn și n-am făcut și o piscină. Și hai să spargem, să dăm de ce avem noi aici, pe Clubul Minerilor. Asta. Și hai să omorâm vaca asta. A dat tâlână. Să spargem blocurile. Și Iron, să aduc torței, că nu văd nimica, chiar nu văd nimica, poate voi. Și da, să nu uit, cine se abonează la mine o să-i scriu pe perete. Acum o să o pun pe pisica, miau, pisica. Este pisica care ziceți voi. E pisica, miau, pisica. Iar acum să facem asta. O să punem câte doi abonați. Dar nu găsesc ăla. Două bețe pe. Da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pisica, miau, pisica. Să scriu direct pisica. Asta e abonată la mine, ne-a scris. Și al doilea abonat este Raleș, doamne, o să zic eu, pisica. Oleu, ce fac? Unde am pus ăla? Și da. Cum îl chema? George. Și ca asta a fost cei doi abonați și să luăm. Dacă se abonează la mine, o să-i scriu pe ăștia, o să văd acolo. Scrieți în comentarii cum vă cheamă ca să vă scriu pe... Ca să vă scriu pe asta, da. Hai să vedem. Torțele. Cu 14. Și aici nu o să zic eu cu multiplayer. Poate fac o altă mapă, dar nu pe mapele astea. Că pe mapele astea nu vreau eu să pun eu multiplayer. Spar totul cu mâna. Mâna de fier. A, da, Iron, ce v-am zis. Iron e și el foarte bun, dar hai să vedem cât ne-a dat. Uite, Iron. Hai să spargem Ironul. Ironul e foarte bun pe Minecraft. Cum v-am zis în episodul ăla care am avut eu la... Aici am făcut eu niște modificări. Da. Minecraft-ul nu-mi place mie cam așa. Și... Da. Mie nu-mi place cam mult Minecraft-ul. Îmi place vouă și îl filmez pentru voi. Altceva nu vreau să mai zic. Avem
14 euro. Dacă avem 24, putem să ne facem chest plate, cască, buci, pantaloni și cam atât. Mai ne trebuia un bloc și 4 galoni de iron. Hai să punem aici și să punem 5 cărbuni. Da, să punem 5 și de-astea, o să zic cărbuni. Ce caută patul ăsta în cofer dacă am un pat? Nu știu. Deci ăștia sunt abonați, o să-i scriu așa, o să-i scriu până se termină casa, o să fac pe tot ăsta. Dacă vă abonați la video, o să vă scriu pe tabel, abonații mei ăstea 63, s-au abonat 2 la mine, Pișica și George. Așa sunt noi abonați. Cine e noi abonați la mine, o să-i scriu. Că ăia vechi nu o să-i scriu. Cine se abonează la mine, o să-l scriu pe tabel. Și dacă dă și like și comentarii, cu mulți seamă, o să-l scriu. Și că ne-a dat și comentarii, ne-a dat și like, s-a și abonat. Și o să-ți abonat la ea. Da. Acum să așteptăm să se facă ironul. Să facă parcurs, ocupați. Am căzut. Ba nu, eram aici. Iuhu, sunt Tarzan. Tarzanul Max și altele. Tarzanul Max și altele. Da. Să nu uitați, băieți, butonul de like și să vă abonați. Și eu o să mai fac pe data viitoare. Și dacă vă abonați, o să scriu pe perete. Bă, nu mai mor de foame sau ce? Că nu mai scade mâncare, că o să-mi pe zombi. Aici trebuie să-mi iau mie mâncare. Nu știu, are ceva. Uitați casca. Dacă e să fac pantaloni, mai rămân cu chest plate de lână. Da, mai rămân cu chest plate de lână. Așteptăm și am pe mine. Am cască de iron. N-am apăsat inițial, dar... Cine ne-a deschis asta? Na. Așa, gata. Și hai să ne facem ori pantaloni, hai să ne facem pantaloni. Și dacă mai avem iron, hai să ne facem și o sabie.